Salut, sunt Alex, sunt instructorul tău de pe cutie automată. Bine te-am regăsit la un nou episod. Astăzi vreau să îți arăt câteva trucuri pentru a îți regla corect scaunul și poziția oglinzilor. Poate nu te-ai gândit așa până acum, dar tu ești într-o relație cu mașina ta. Ea îți va transmite mereu informații atunci când o conduci și tu va trebui să le recepționezi. Avem 3 puncte prin care putem recepționa aceste mesaje pe care mașina ni le trimite. Comunicarea între noi și ea se face prin intermediul mâinilor odată, pentru că mâinile vor sta întotdeauna pe volan. Avem șezutul care stă pe scaun și spatele care se așează pe spătarul scaunului. Deci avem 3 puncte prin care noi comunicăm cu mașina. Poziția la volan, poziția scaunului devine foarte importantă încă de la început și trebuie să știi cum să-ți faci reglajul scaunului pentru a putea conduce în siguranță, pentru a putea conduce comod și pentru a nu exista riscul de a pierde anumite informații care vin din fața ta sau din spatele tău. Reglarea incorectă a scaunului poate să atragă după sine rezistența la oboseală, deci vei obosi mai repede atunci când conduci dacă ai o poziție incomodă, da? Vei percepe anumite distanțe și anumiți receptori din trafic diferit, deci nu vei vedea ce trebuie în oglinzi și în față, pentru că vei percepe altfel distanțele dacă stai deasupra volanului, cum am văzut că fac mulți șoferi. Deci haideți să vedem cum se reglează scaunul, după care oglinzile. Poziția scaunului trebuie să fie una comodă, dar și corectă. El se poate regla în 3 moduri diferite. Putem regla adâncimea, adică poziția față-spate, putem regla înălțimea și putem regla spătarul dependent de șezut. Întâi reglăm poziția adâncimii, adică poziția față-spate, și o vom regla în funcție de piciorul stâng. Atunci când apăs piciorul stâng până în podea, unghiul piciorului trebuie să fie unul de aproximativ 45 de grade, adică să nu fie întins complet, dar nici îndoit complet, pentru a putea folosi piciorul drept la comenzile mașinii, da? Bun. Deci poziția adâncimii scaunului o vom regla după poziția piciorului la pedale. Poziția înălțimii o vom regla după distanța dintre cap și plafonul mașinii. În principiu, poziția înălțimii ar trebui să o reglăm în așa fel încât între cap, atunci când stăm cu mâinile pe volan și privim înainte, să rămână cam o palmă deasupra capului. Da? Facem asta pentru că în cazul în care suferim un accident și mașina se rostogolește, de exemplu, distanța dintre cap și plafon ar trebui să fie cam o palmă pentru a amortiza impactul cu plafonul. Da? Bun. După care, reglajul spătarului se face după o regulă foarte bine definită, se face după poziția mâinilor pe volan. Da? În principiu, spătarul reglăm atunci când încheietura mâinii, atunci când întindem mâinile în față, încheietura mâinii cade fix pe volan, da? Pentru a avea un control foarte, foarte bun asupra volanului, da? Deci la mine ar mai trebui să vină spătarul puțin în față și acum sunt foarte bine. Deci asta este poziția corectă care trebuie adoptată atunci când suntem la volan. Haideți să vedem acum cum ne reglăm oglinzile. Bun. Am reglat poziția scaunului, acum trebuie să reglăm oglinzile mașinii. Este foarte important de reținut că reglajul se face într-o anumită ordine. Se reglează scaunul, după care oglinzile, după care ultima dată înainte să pornim la drum se pune centura. Dacă aș regla oglinzile înainte de a regla scaunul și după care aș regla scaunul după ce am făcut oglinzile, ar trebui să mai reglez încă o dată oglinzile, pentru că mi-am modificat poziția față de ele atunci când le-am reglat și nu voi mai vedea nimic relevant în oglinzi. De aceea se reglează prima dată scaunul, după care oglinzile, ca să rămână fixe așa cum le reglez eu. Bun. Trecem la reglajul inițial. Avem oglinda retrovizoare. În toată oglinda, ea se reglează manual, se pune mâna pe ramă. În toată oglinda trebuie să încadrăm
tot geamul din spate, adică toată luneta. Geamul din spate se numește lunetă și în toată luneta trebuie încadrată, în toată retrovizoarea trebuie încadrată toată luneta. Bun. Ea ne ajută foarte mult atunci când ne asigurăm din spate, vedem traficul care se apropie fix din spate de pe banda noastră. Multă lume, mulți începători de fapt, greșesc pentru că e foarte comod să te uiți în oglinda retrovizoare și să o folosești doar pe ea. Da, îți ridici foarte puțin privirea din față și atunci vezi în oglinda asta, dar ea nu te ajută să te asiguri lateral. Nu vezi în lateralul mașinii absolut deloc, vezi strict ce este în spatele mașinii. Vedem acum o mașină în spatele nostru parcată și ea este fix în spatele meu, deci nu este în lateral cu mine. În lateralul mașinii vom folosi oglinzile din dreapta și din stânga. Bun, și atunci când facem reglajul oglinzilor, o vom regla prima dată pe cea de lângă noi, adică oglinda din stânga. Va trebui să facem reglajul în așa fel încât să vedem foarte puțin din spatele mașinii cu mânerul din spate, cu mânerul ușii din spate, și pe partea de jos a oglinzii, dați să dau un pic geamul jos să vă exemplific, pe partea de jos a oglinzii ar trebui să începem să vedem caroseria mașinii de la aripa roții din spate în sus. Deci îmi fac reglajul în așa fel încât să văd foarte puțin din caroseria mașinii și pe partea de jos aripa roții din spate și foarte puțin din mâner. Da? Bun, în așa fel am un reper și față de mașina mea, adică o să mă pot orienta pe drum în oglindă să văd cum mi-am încadrat mașina față de axul drumului în oglinda din stânga. Am reper și cu mașina mea și caroseria și văd cum este încadrată și văd destul de mult și în spatele mașinii ca să mă pot orienta în oglindă. Bun, trecem la oglinda din dreapta și la fel. Oglinda din dreapta o vom regla tot așa, pe partea de jos a oglinzii să vedem foarte puțin din caroserie și pe partea de jos avem tot așa acea umflătură din caroserie, adică aripa roții din spate, și să văd mânerul ușii din spate cu foarte puțin din spatele mașinii, tot așa mai mult ce este după mașină în spate, în lateralul ei. Da? Atenție, reglajul oglinzilor chiar și în forma asta corectă, să spunem, da? Nu exclude unghiul mort. Ce este unghiul mort? Unghiul mort reprezintă o arie în jurul mașinii care presupune că tu acolo nu vezi ce se întâmplă, da? Adică aria din lateral spate cumva al mașinii tu nu o ai acoperită în oglindă și nu o să te poți asigura în oglindă ca să vezi în unghiul mort. Mulți recomandă să îți reglezi oglinzile în felul următor, adică oglinda din stânga să o dai maxim stânga până nu mai vezi caroseria. Într-adevăr, unghiul mort o să fie acoperit destul de bine, dar la început, pentru începători, nu este de recomandat, pentru că oglinzile astea folosești și pentru a te orienta în trafic, să vezi cum îți este încadrată mașina, și dacă tu nu îți vezi caroseria mașinii, eu consider că îți va fi foarte, foarte greu să te ghidezi așa. Deci cel mai bine este să vedem caroseria mașinii foarte puțin în oglindă și restul ce se întâmplă în spate. Da? Ca să combatem unghiul ăsta mort, mai avem un lucru de făcut, mai putem face ceva. Da? Atunci când ne asigurăm în oglinzi, ca să schimbăm direcția de mers, ca să schimbăm benzile, de exemplu, putem să ne uităm în oglindă, dar putem ușor să întoarcem și capul în spate, așa peste umăr, da? Și atunci vom vedea și în unghiul mort dacă cumva avem mașină. Și o să vă exemplific foarte, foarte scurt unghiul ăsta mort. O să mă opresc lângă o mașină care este deja parcată, dar să vedeți diferența
dintre asigurare în oglindă și asigurare așa puțin peste umăr, să vedeți care e diferența între cele două, da? Bun. Mașina asta din dreapta este fix în paralel cu mine aproape, este un pic în spate și în lateralul mașinii mele, da? Să ne imaginăm că suntem în mers pe două benzi de circulație, eu sunt pe banda 2, pentru că el circulă în dreapta mea, ne imaginăm că el este pe banda 1. Și unghiul mort presupune că atunci când tu te uiți în oglindă, după cum vedeți și acum, în oglindă nu vedem mașina fix din lateral cu noi. Acela reprezintă unghiul mort. Dar prin simpla întoarcere a capului în dreapta, lateral, pe geam, da? Îl vom vedea clar în unghiul mort și vom ști că el există acolo, da? Deci atunci când facem asigurarea, nu ne uităm strict în oglindă, trebuie să ne uităm și în împrejurimile mașinii, da? Pe geamurile laterale, și atunci vom exclude unghiul mort. Acesta a fost episodul de astăzi. Eu sper că a fost util pentru tine. Dacă vrei să ne mai vedem și să afli în continuare informații relevante din trafic și reguli de circulație, dă-mi un like și abonează-te canalului meu de YouTube. De asemenea, mă poți urmări și pe pagina de Facebook Instructor Auto, cutia automată Cluj. Dă-mi un like și acolo și vei fi la curent cu tot ce voi face în continuare. Salut, pe mai târziu!